Jelești, că el ca mea rămâi. O muri Gicu, săracu, astea de devloc. O muri Gicu, am filmat. Am o fost de la acum duce, pune acolo camera pe el, te-l văd, să-i zic câteva cuvinte de ducă. Preții, nu mi-e drag. Bine că te-o luat Dumnezeu de pe fața pământului, pune-ți-aș pula în gura și-ai mort. O să rămân, o să am eu grijă de muieruța ta, îți promite moșul gruia. Trebuia să te duci vara trecută, nu acum, mai puteai să te duci, încă de mult puteai să te duci. Vai, că așa de rău îmi pare, Borunia ar pula în groapa ta și în scândurile tale. Vai, Gicule, de acum ai putut să te duci. Nu umbla acolo, Lore, să nu vină la tine noaptea, să nu-ți fie frică. O să am, îți promite... Îți promite moșul gruia, Gicule, să te hodinească, drăcuț, așa, să te țâpe afară din pământ, 20 de metri în sus. Dau ar Dumnezeu să-ți iei țărâna grea pe pieptul tău de 6 tone. O să am grijă de muierea ta. O să-mi pun viața la interes ca să am grijă, că uite, săraca, cât timp s-o mișcat, punea și pula în gură. E ciohano, Mariana. Nu mai te mișca, Gicule. Dumnezeu să te odinească în pace. Stai să-ți spună și moșul grea și ție o melodie așa ca să margă fain. O murit. Să-l odinească. Care vreți zinii să te-ți invitați la prevedere? Da, corpule! Halo, Delmu Rocar, că nici nu zic ai ioi, mâncați aș pun. Nu mai... O, intrat în televizor, Gicu. Gicule, dragă! Să te ierte Dumnezeu să te odinească, toată lumea invitată pe seară la pomană și să vină lumea la sardalie, la sarmale, la plăcinte, când se face... Nici am făcut 1000 de sarmale! Câți ai făcut, Lore? 1000 de sarmale! Bravo, Lore! Bine, tată dragă! Gata, Gicu meu, drag! Gata! Gata. Hai, gata. Mortul! Și-o, scoală-te în sus, scoală-te iar de țapăr. Uitați-l cum. S-o liniștit pe lumea ala. Uitați-l. Băi, oameni buni. Uitați-l.